Mă numesc Andrei Ovidiu, conduc un Ford F Max 500. Am în jurul la 100.000 de kilometri, ca timp n-aș putea să vă spun, dar ca kilometri am în jur de 100.000 de kilometri făcuți cu camionul respectiv. Am o perioadă suficient de lungă pe el ca să pot să mă exprim. Se conduce foarte ușor. Eu am condus majoritatea tipurilor de camion. Am început cândva odată pe un MAN tip mai vechi, undeva de mult în Grecia. Am condus Volvo, am condus Scania pentru foarte puțin timp. Mai mult timp am condus Mercedes sau DAF sau MAN. Pasiunea pentru camioane e de mic copil. Pe vremea când eram copil, camioanele erau un lucru rar, care le vedeam odată la nu știu cât. Tata, șofer, a fost o viață întreagă. Niciodată nu la modul de tir, pentru că de câte ori îl întrebam de ce nu s-a făcut șofer pe tir, îmi spunea că vrea să doarmă noaptea acasă. N-am înțeles până la foarte mulți ani chestia respectivă, că am vrut la 18 ani să mă fac șofer profesionist. N-am avut sub nicio formă ajutorul lui tata. Am făcut școala de șoferi profesioniști în Grecia, undeva aproape de vârsta de 40 de ani, pur și simplu din plăcerea de a șofa camion. Am lucrat la un magazin de recycling în Grecia foarte mulți ani. Acolo am început să învăț ce înseamnă un camion și la un moment dat, în timpul crizei din 2007-2008, când a început în Grecia, am mai rezistat magazinul pe piață până undeva în 2011, când au început să scârție, nevrând să ajungem la faza să-mi spună că, știi, nu mai avem de lucru sau știu eu ce. Am luat hotărârea și am cumpărat primul camion. Alexandru era destul de fraged la 20 de ani, 21. Nu știu în ce măsură avea pasiunea respectivă la momentul respectiv de așa. Cu toate că îl pusesem la 18 ani în Grecia și a făcut permis de camion doar așa, în ideea că îmi plăcea mie, probabil mai mult decât lui. În primul rând, confortul la șofer. În primul rând. Neștiind în primă fază, deci cum se comportă la drum sau ce, ideea are dulapuri tip avion în partea din spate, care sunt foarte binevenite, are dulapuri în față, dat fiind faptul că faci în curse cât mai lungi, în principiu e nevoie să ai pentru pleci. Știi când pleci, nu știi niciodată când te întorci. Frigiderul în mare destul de încăpător, dulapurile laterale la fel. E ok din punctul ăsta de vedere, pentru un șofer prima dată ne gândim la confortul tău, pentru că acolo e casa ta, acolo e și sufrageria, și bucătăria, și dormitorul, și orice. Și în principiu asta te interesează prima dată. După aceea intri la cât consumă sau știu eu, cum se comportă la drum. Sunt Alex Andrieș, am 31 de ani. Povestea firmei începe acum 11 ani. Eram tânăr și plin de vise atunci când m-am decis oarecum așa să vin în România din Grecia și să cumpăr primul camion. Cu ajutorul părinților mei, bineînțeles, am primit fondurile necesare pentru un camion second hand la vremea respectivă, în 2011. Am cumpărat primul camion și așa m-am decis să vin la a doua facultate în România, la Cluj. De asta am și rămas aici. Am început eu un business cu care să mă pot întreține la facultate, cam așa a început toată ideea. La vremea aia tatăl meu lucra în Grecia la un alt job și am zis că iau un camion și cu ce produce camionul respectiv să pot să mă întrețin eu la facultate în Cluj. Până să încep facultatea în vară, luasem deja toate permisele și atestațiile. Am găsit un șofer, am mers cu el pe primul camion pe comunitate. A fost foarte interesant, dar mi-am dat seama că probabil nu neapărat șoferia e de mine, că m-aș plafona acolo și n-aș putea să dezvolt business-ul în partea care mi-aș fi dorit atunci. A trecut un an jumate când am decis să luăm al doilea camion. Pe vremea aia era un pic și mai ușor în transporturi pe partea de vest față de ce este acum. Long story short, cumva am ajuns pe timpul a 5 ani, fiecare an să luăm câte un camion, totdeauna a fost second hand, că nu ne permiteam încă la momentul respectiv unul nou. După 6 ani, cred, am reușit și am luat primul camion nou. Am încercat să adăugăm, să ajungem până la 10 camioane în 10 ani. A fost țelul cumva după al doilea camion. Din păcate n-a fost așa simplu, am ajuns la un moment dat la 10, apoi am mai scăzut din cauza că unul s-a răsturnat. Era tatăl meu în apropiere, a fost el, atunci s-a implicat el în firmă, cum s-a răsturnat primul camion ca să putem dezvolta mai departe afacerea, că trebuia să acoperim salarii și daunele produse atunci și toate au fost o gaură destul de mare în bugetul firmei.
și atunci s-au hotărât să-și dea demisia de la firma respectivă și să vină alături de mine ca să mă ajute, fiind într-un impas, fiind și foarte tânăr, nu știam ce să fac. La momentul ăla a fost o pierdătură destul, dar toată lumea a fost bine, doar daune materiale. A venit el, a stat mai multe luni pe camion atunci, cu anumite sacrificii și am reușit să înlocuim camionul respectiv, să luăm altul. Am crescut până am luat primul camion nou, am mers totul bine de decurs de 4 ani, era tata, el a luat foc camionul respectiv. Asta se întâmpla cu 2 ani jumate, cred, cam așa. La foc a scăpat tata, a fost totul ok, a ieșit la timp de camion, camionul a ars complet undeva în Italia. Era primul, numai ce termina leasing-ul la el, atunci a fost daună totală și ăla și după aia, imediat, cumva s-am văzut și am reușit să luăm primele 2 camioane Ford. Am zis că facem un efort oarecum financiar și să luăm 2 Forduri noi. În transporturi trebuie să ai un parc cât mai nou și mai competitiv și datorită consumului de carburant, care la cele vechi e destul mai mare, cu cât avansează tehnologia, cu atât scade consumul. Și atunci am decis să luăm camioanele Ford. Așa am început cumva parteneriatul cu Ford și am fost foarte, foarte mulțumiți de acest parteneriat. Tata a decis să rămână alături de mine și să dezvoltăm business-ul, care a devenit un business de familie, sau ambele familii cumva suntem în asta. Nu suntem o firmă mare, suntem o firmă destul de mică. În momentul de față avem 9 camioane, angajați la birouri suntem 5 persoane și restul sunt șoferi. Încercăm să ținem o direcție cât mai spre extindere, dar una organică, și să nu urmărim neapărat maximizarea profitului atât de mult cât să fie angajații mulțumiți și fiecare să poată să-și câștige existența și să fie mulțumit la locul de muncă și firma să fie o resursă de venit pentru toți cei din cadrul firmei și nu mă interesează să am 100 de camioane, dar să am angajați nemulțumiți, că nu mă ajută cu absolut nimic, aș avea mai multe bătăi de cap. Deci avem 9 camioane la momentul de față, din care sunt ultimele 3 camioane noi achiziționate sunt Forduri. Am început parteneriatul ăsta și sunt destul de mulțumit și probabil pe viitor, dacă anul ăsta probabil nu că e un an ciudat așa din punct de vedere economic și cu tot ce se petrece în lume, nu cred că o să avem în plan vreo achiziție, dar următoarele achiziții, ca prima opțiune, sigur o să fie Ford, că suntem adică foarte mulțumiți pentru ce prezintă în primii acești 2-3 ani de când le avem. O să vrem să renoim mai degrabă parcul decât să le extindem, că mai sunt camioane care s-au mai învechit. Ideea tot să fim cât mai competitivi, să avem camioane cât mai noi, de aici pleacă și satisfacția angajaților, deci bunăstarea companiei, cred eu, că se leagă una cu alta, merg mână-mână. În primul rând, mi s-a părut raport calitate-preț foarte bun și timpii de livrare care erau mai buni față de camioanele competitive. Am urcat într-un camion, am văzut că e foarte spațios, am văzut că un șofer știam nevoile șoferului, fiind și eu la început. Pe partea aia am avut care sunt nevoile lor și am văzut că acopereau cam toate nevoile pe care le au ei. Puterea camionului, care mi s-a părut 500 de cai, una foarte bună, și avea toate opțiunile necesare și nu trebuie să bați capul cumva ca să pui opționale sau chestii genul ăsta, să urce prețul sau nu. Era făcut standard pentru nevoile mele. Înainte să mă decid să vin la facultate în România, fiind în liceu, mai aveam prieteni aici și veneam destul de des la Suceava în vacanță, să-mi văd prietenii, rudele, și tatăl unui bun prieten de-al meu avea, cred că 2 sau 3 camioane și eu, stând la prietenul al meu când am venit în România, mi s-a părut foarte interesant ce făcea el acolo cu camioanele, că neavând un background în familie. Mi s-a părut foarte interesant ce face și am luat legătura cu el să-mi spună, să-mi povestească un pic. Și cumva m-am ocupat partea aia, stăteam zilnic, mai mult decât stau în vacanță, am stat cu el la birou să-mi arate ce se întâmplă acolo cu camioanele. Și așa am hotărât, i-am zis că aș avea niște economii și aș vrea să-mi cumpăr un camion și dacă poate să mă ajute să încep acest business. Cu ajutorul lui am găsit și primul șofer, că eu neavând contacte în acest domeniu. După aia am încercat să preiau pe cât posibil pe fiecare an ce a trecut frâiele cât mai mult eu, să devină firma cât mai independentă. Cel mai frumos lucru care mi se pare e că am reușit să creștem organic de la an la an și nu am stresul că angajații cumva au o problemă, că sunt angajați la compania mea și cel puțin de ce știu și din ce îmi spun ei sunt mulțumiți și
Nu avem un flux mare de angajați, cum se întâmplă în alte firme de transport. Ne referim exclusiv la șoferi care, din vari motive, pleacă foarte des din anumite companii. Am încercat să creăm o firmă stabilă și un grup compact de oameni, până la urmă, că nu avem o relație neapărat de patron-angajat, să zic așa, e o relație de colegialitate. În principiu, eu mă consider coleg cu toți din firmă, nu-mi place să fiu șeful sau patronul companiei. Criza petrolului care e în momentul de față, să zicem așa, prețurile care sunt în continuă scădere, statul român care e un impediment major în orice afacere, nu doar în transporturi, dar în transporturi cu atât mai mult, legile europene care au îngreunat pe parcursul anilor tot mai mult accesul nostru pe piața din vest și restricții tot mai mari și încearcă oarecum să ne scoată din competiție din acea parte a Europei. E o întrebare care mereu așa mi-am pus-o și eu în gând unde mă văd peste 10 ani. Țintesc cât mai sus și să văd unde ajungem. Ideea e să avem o firmă cât mai prosperă și angajați cât mai mulțumiți. Nu regret în niciun moment că m-am apucat de asta. Au fost de curs totul cu suișuri și coborâșuri, dar sunt multe satisfacții la mijloc, mai ales că pot lucra cu tatăl meu de atâta vreme și să ne înțelegem fără să am divergențe majore cu el, e ceva frumos.